Da, ai făcut și liceu? Oare am făcut și liceu normal? Păi nu, că zici școala primară, clasa 8. Normal că am făcut și liceu, am făcut liceu maghiar, economic, am terminat român-americană anul acesta, dau licența în iulie, sunt foarte... De ce nu spui oamenilor? Băi, fraților, sunt o femeie deșteaptă, am luat o olimpiadă la matematică, pe capitală chiar. Spune și mie cât e valoarea lui pi. Valoarea lui pi? 1,41. Hai că e bine! Hai că te întrebi mai bine altceva. Deci cât e valoarea lui pi? Deci, stai puțin. Deci stai, lasă-mă că m-am enervat aceea. Deci valoarea lui pi. Bine, radical din 36. Cât? Radical din 36. Băi, știe. Stați că e pe aproape. Hai că ești pe aproape. Deci valoarea lui pi... crede-mă. Uite, A plus B totul la... Spunem A plus B totul la pătrat. A la a doua plus 2AB plus B la a doua, da? A plus B totul la a treia. A plus B, totul... Deci dacă vrei să-ți fac matematică, să fac acum... Ia, fii atentă, stai că m-ai ambiționat și sunt deja foarte pornit. Da, Alexandra mi-a luat cumva foarte... Te rog frumos, vino încoace, hai la tablă, vino încoace. Hai, vino încoace. Haide, treci la tablă. Ștergem meniul nostru cu invitați. Olimpică la matematică, Simona Senzoar în această seară. În această emisiune eu trebuie să mai arăt calitățile de cântăreață, să cânt live, e foarte bine totuși. Nu, cânti live. Facem așa. Acum de matematică. Valoarea lui pi ai zis că este? Stai puțin, deci. Lasă cu A, nu ce știi tu, că eu sunt profesorul, te rog mult de tot. Valoarea lui pi. Mă simt ca Oana Zăvoranu la Diaconescu, te rog, lasă-mă. Dacă vrei să-ți fac arborele de la familia mea din Moldova... Nu de la familia ta, stai un pic, stai o secundă. Știi să desenezi un triunghi isoscel? Hai, te rog frumos. Te rog frumos, desenezi un triunghi isoscel. Hai că ai fost olimpică la matematică. Hai mă, dar mă iei cu clasa 4-a. Păi ia, hai să văd triunghi isoscel. Și acum vreau să-mi dansez un echilateral. Vai, mă doare cap. Hai că spun definiția, dar... Uite, teorema lui Pitagora, ca aia mică de bacalaureatul anul ăsta. Zi teorema lui Pitagora. Suma catetelor la pătrat este egal cu ipotenuza la pătrat.